Bună ciao, sunt Petrișor Obaie și vă invit astăzi la o nouă serie a interviurilor Pagina de Media. Interviuri luate astăzi prin telefon pe una dintre temele zilei. Este vorba de propunerea legislativă pe care Camera Deputaților a adoptat-o ieri. O propunere legislativă potrivit căreia jurnaliștii ar urma să fie scutiți de taxa pe venit. O decizie care a stârnit foarte multe reacții în spațiu public. Îl avem acum prin telefon pe Dan Tăpălagă de la G4 Media sau G4 Media, una dintre instituțiile media care s-a declarat clar ca instituție împotriva unei astfel de măsuri și vom discuta în continuare de ce. Bun găsit, Dan! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație! De ce această decizie nu ajută de fapt presa așa cum și-a propus sau cel puțin spun că și-au propus parlamentarii? G4 Media este, din ce am văzut până acum, singura instituție de presă care s-a poziționat, repet, instituție de presă, nu jurnaliști, pentru că alminter jurnaliștii au luat poziția, am văzut și alte comentarii, dar ca instituții de presă n-am văzut ca altcineva să iasă și să se poziționeze față de acest subiect delicat și important pentru presă, și anume scutirea de impozit, de impozitul de 10% pentru jurnaliști și tehnicienii din televiziune. Noi la G4 Media am stabilit poziția editorială și poziția asociației Grup 4 Media foarte clar. Nu susținem această scutire de impozit. Suntem total împotriva oricăror caste, oricăror privilegii, așa cum ne-am pronunțat și noi și alți colegi din presă de fiecare dată. Ar fi ridicol, ar fi stupid, ar fi rușinos ca atunci când vine vorba de noi, de jurnaliști, să susținem altceva. Dar cum răspunzi argumentului parlamentarilor, cum că și alte țări au ajutat într-un fel presa? Și peste tot unde s-a întâmplat asta, lucrurile nu arată bine. Pentru că orice ajutor de stat creează dependențe, creează obligații, creează autocenzură, generează o atitudine mai prietenoasă din partea jurnaliștilor cu puterea, cu partidele și așa mai departe. Adică rezultatele, în final, nu cred că sunt în beneficiu publicului. Asta una la mână. Doi la mână, repet, noi, România, suntem într-o situație aparte. Sunt convins că ați observat că dezbaterea anului trecut și a începutului de an este în legătură cu pensiile speciale, în legătură cu caste, cu discriminările din sistemul public de salarizare și așa mai departe. Ori în mijlocul acestor dezbateri se întâmplă ce? Se întâmplă că Parlamentul întinde acest măr otrăvit presei și anume fix un privilegiu. Îi oferă un privilegiu, îi oferă tocmai statutul de castă pe care această presă l-a denunțat de sus până jos luni de zile. Ori acum, noi ce ar trebui să facem? Să ne bucurăm că Parlamentul ne așează în categoria privilegiaților din România? De unde până unde? Cu ce e diferită activitatea unui jurnalist și de ce s-ar justifica o scutire de impozit? Că e situație economică grea? Păi situația economică e grea pentru toate firmele din țara asta, și pentru taximetriști, și pentru transportatori, și pentru aviatori, și pentru medici. Că e riscantă meseria de jurnalist, că sunt presiuni politice, păi toate meserile comportă marja lor de risc. Nu doar jurnaliștii se expun unor riscuri, se expun și medicii, se expun și șoferii, dacă vreți, se expun și doctorii și așa mai departe. Adică ne asumăm ce facem, nu trebuie să fim recompensați pentru că uneori meseria asta se face mai dificil. Și nu cred că trebuie să existe diferențe fiscale din cauza asta. Dar unde ar putea umbla, de exemplu, Parlamentul sau autoritățile în legătură cu presa sau cu reglementări legate de presă? Voi ați venit cu câteva idei. Noi la G4 Media am identificat câteva lucruri pe care statul și politicienii ar fi obligați să le facă înainte să ofere privilegii și statut de castă jurnaliștilor. Înainte de asta, ar face bine, de pildă, să iasă politicienii din acționariatele unor companii de presă, să nu își mai bage nasul acolo. Nu vorbesc doar de
companii din București, vorbesc de multe mici firme de media din provincie. Sunt foarte pentru multe că, la nivelul întregii țări. Exact, pentru că presa locală, într-o măsură semnificativă, este controlată de politicieni direct sau prin intermediul unor oameni de afaceri cu care sunt mână în mână. Deci, odată asta, ar fi bine să lase presa în pace și să iasă din controlul editorial al acestor companii de presă. Dar asta e cam utopic, trebuie să admitem, nu o să iasă ei de mâine pentru că așa cer unii jurnaliști. Dar asta e una din problemele mari. Doi, să asigure o competiție egală și un tratament egal în piață. Pentru că sunt companii mari, sunt televiziuni mari, care nu își plătesc de ani de zile datoriile la stat. Ori ce concurență, cum putem noi, o redacție mică, independentă, să pretindem că putem funcționa în condiții de egalitate pe piață? Noi ne plătim toate taxele la zi, plătim toate impozitele la zi și cu toate astea, pe aceeași piață funcționează redacții care nu plătesc de ani de zile un leu. Deci ar face bine să se asigure că presei îi este asigurată un tratament egal. Trei, ar fi ideal dacă instituțiile statului n-ar mai fi folosite ca buzdugane de control editorial. Vă amintiți raidurile efectuate de ANAF în epoca Dragnea la Hot News, la Rise Project, amenințările proferate public de Liviu Dragnea împotriva jurnaliștilor de la G4 Media, în mod repetat, nu doar o singură dată, cererile de anchetare a unor jurnaliști publice formulate de Liviu Dragnea, repet, nu e situația acum, dar s-a întâmplat în trecut, sunt evenimente neplăcute, presiuni inadmisibile la adresa jurnaliștilor, care n-ar trebui să mai aibă loc. Nu în ultimul rând, accesul la informații. Sunteți ziariști, știți foarte bine cât de greu este uneori să scoți informațiile în temeiul legii 544, care asta face. Asigură teoretic publicului și ziariștilor în special accesul la informații publice. Din păcate, tot mai des se întâmplă ca instituțiile să nu răspundă la solicitări legitime venite din partea jurnaliștilor. Iată așadar un set de măsuri destul de simple, care dacă ar fi aplicate, am avea o presă ceva mai sănătoasă. Dar din sursele voastre, voi aveți surse în zona politică, au existat intenții sau dacă s-a întâmplat ca parlamentarii să încerce un dialog cu oameni din presă înainte de a lua o, de a face o astfel de propunere legislativă? Nu mi-amintesc. Faptul că nu mi-amintesc nu înseamnă, sau că nu știu, nu înseamnă că n-ar fi încercat asta. Probabil că au încercat, habar n-am. Probabil că s-au consultat cu presa, iarăși, nu știu. Dar nu asta e discuția. Discuția e că această propunere a fost votată, a trecut de Parlament într-un an cu două șiruri de alegeri. Este o încercare, propunere lansată de un parlamentar PSD cu susținerea pro-România al de PMP. Cei care s-au abținut în Parlament la vot, deci n-au votat împotrivă, s-au abținut, sunt liberalii și cei de la USR. Legea a trecut, repet, într-un an electoral, iar din punctul nostru de vedere nu reprezintă altceva decât o încercare din partea acestor politicieni de a cumpăra bunăvoința presei și, în special, atenție mare, nu vorbesc de presa, de toată presa, în special a televiziunilor. Și aici vă dau un exemplu, un argument foarte simplu. 10% scutire de impozit pentru o televiziune, pentru jurnaliști și angajații tehnici și cameramani, operatori, etc., etc., înseamnă mult pentru o televiziune. 10% pentru o televiziune care cheltuiește pe lună cam cât? Cam 300.000, 400.000 de euro, cam aici. E vorba de volume mari de aici, cheltuieli și de salarii. La 300.000, 400.000 de euro sau 200.000 de euro cât ar cheltui o televiziune, o reducere de 10% înseamnă 20, 30, 40.000 de euro. O sumă semnificativă, e o capitalizare semnificativă a acestor
posturi de televiziune. Antena 3, RTV, Digi, numiți dumneavoastră antene. Ceea ce nu se pune la o redacție mică, la o redacție independentă, cum e G4 Media, care are cheltuieli de 10, 12, 13, 14 mii de euro pe lună. 10% înseamnă 1000 și ceva de euro, nesemnificativ. Cu sau fără reducerea asta, noi tot aia suntem. Alte redacții mici la fel, ca Hot News sau Ziare.com sau alte Recorder, Pagina de Media și așa mai departe. Cheltuielile sunt minore. Deci și marile aceea, instituții ar fi vizate marile instituții, televiziunile mogulilor, dacă doriți, sunt mari beneficiari. Ele sunt primele care câștigă din această reducere. Câștigă masiv, câștigă semnificativ, au tot interesul să o susțină. Din acest motiv n-ați văzut poziționările redacționale, instituționale, împotriva sau pentru această lege. Televiziunile au relatat sec că a trecut această lege, dar fără să se poziționeze. A, s-au poziționat unii jurnaliști de acolo, da? Ea nu dau leasă, nu ei plătesc salariul. Ei pot avea o opinie și cu asta basta. Da? Cei care decid în final care e poziția trustului sunt redacțiile, nu? Sunt patronii. Ori ei n-au spus nimic despre asta. De ce? Pentru că le convine evident. Și după aceea ar mai fi ceva de urmărit. După ce legea va intra în vigoare, dacă va intra, sper să nu se întâmple asta, pentru că ne va face rău pe termen lung. Asta era și o întrebare de-a mea. Dar dacă va intra în vigoare legea asta, va fi de urmărit dacă ziariștilor într-adevăr le vor crește salariile, pentru că eu mă tem că nu. Eu mă tem că patronii vor folosi această economie în folos propriu. Fie că vor angaja oameni în plus, fie că va însemna un profit mai mare, dar cam atât. Nu prea cred eu că ziariștilor le va crește leafa cu 10%. Asta e o speculație, dar nu prea cred. Dan Tăpălagă, mulțumim pentru intervenție și pentru mulțumesc precizări. Și eu mult. Mai aveam o scurtă întrebare, dacă este vreo cale de dat înapoi? Păi este. Președintele Klaus Iohannis, la care va ajunge legea, ar putea să nu o promulge, să întoarcă la Parlament pe considerent de neconstituționalitate, pentru că s-ar crea discriminări față de alte categorii de angajați. La fel, încă o dată, subliniez, pe termen lung nu ne face bine, se va întoarce împotriva noastră a jurnaliștilor, la fel cum privilegiile de orice tip s-au întors împotriva magistraților, s-au întors împotriva tuturor celor care au beneficiat de ele, uneori chiar și cei care au beneficiat pe merit. Or, repet, în cazul jurnaliștilor, mă iertați, nu văd niciun motiv pentru care ar trebui să beneficieze de un regim fiscal diferit de alte meserii. Mulțumesc încă o dată, Dan Tăpălagă. Mulțumesc mult și eu pentru invitație. A fost prin telefon Dan Tăpălagă, unul dintre fondatorii site-ului G4 Media, în legătură cu ultima decizie luată de Camera Deputaților, care a votat ieri propunerea legislativă conform căreia ziariștii vor fi scutiți de impozitul pe venit. Sunt Petrișor Obaie, până la următoarea ediție a interviurilor Pagina de Media, numai bine!